Salutare toată lumea, eu sunt Darius Japanezu. Eu sunt Șoboian la put. La put, așa. Bun, iar azi ne vom juca. Acum eu îl urmăresc pe el. Lapșa, dar numai că el m-a alergat pe mine și acum eu le alerg pe el. Deci ai 5 secunde să pleci. 1, 2, 3, 4, 5. Nino, Nino încoace. Dacă te ating de 3 ori ai pierdut. De 3 ori, da? Da. Nu, hai să facem o dată, că gen am mașina de 10 ori mai Da, mai bine odată. Deci dacă te ating deodată mori. Am voie să mă uit cu zoom-ul? Da. Ai voie să uiți și pe hack, dacă și-am uitat la hack pe la tine. Că te văd. Bravo. De ce mergi off-road? Vrei să te tai? Pentru că nu am mașina off-road, am făcut-o pe serie și m-am dus off-road. Hai că m-am dus în Apos. Mi-am cam bușit mașina pe acolo. Unde dracu te-ai dus, băi? Dracu, nu mă, dacă mai te văd odată... Te mai văd dacă e. Dacă te mai văd odată, te prind. Eu te văd. Ce, mă? Cred. Ba nu ești ăla. Unde ești cu aia? Zici pe mine, indiciu, Unde că... sunt? Unde? Și unde sunt? La Around the World. Acolo. La Unde? La Around the World. Round the world. Eu Cuxu. Around the world, bă. Răbăi acolo, că vin după tine. Hai că... Că-s prost de bubui. N-am tastatură mecanică, băieți, e pe membrană, dar numai că apăs eu ca ultimul handicapat. Pentru că așa îmi place mie să se audă. Bă, dar ar fi tare să-mi pun un program din ăla și gen să se audă gen... Când, ca și cum ar fi tastatură mecanică, știi? Da. Am avut și tastatură mecanică, dar mă zăpăcesc toată casa, că era cu bluesici. Mamă, cum se auzea. Unde ești? Vii pe tine. Eu sunt fix pe pod. Fix pe podul ăla? Mhm. Ce mă? What? Unde te-ai dus? Ai dispărut în spate. Bă! Am delay. Am delay cu aia, nu se pune. Am delay, până mă. Stai că mă rog să-mi ia avânt. Stai, nu pleca, nu fi gai Y. Deci eu am rămas în același loc. Stai acolo. Era să mă duc prin... Du-te în apa mării. Așa. Mă strâmbus până ajungem acolo. Și... Tot până mă de polițai prost. Dar știi că nu așa se ajunge aici. Tu mă vezi măcar unde sunt? Tu ești. Te-am bătut, easy șampon. Tu mă atingi pe mine, nu mașina. Ai zis că ne jucăm cu mașinile, nu cu... Mă atingi pe mine. E unde pizda, mă, te-ai dus? Stai acolo. Te-ai dat de velea mașină, că n-are. Și acum vii pe aici, nu? Bă, tu nu vezi că cad mașini din cer? Du-te la mea, cum te-ai urcat acolo. E clar, rămâi acolo, dacă nu rămâi acolo, mă și pe tine. Cum crezi că am ajuns aici? Cu hack. Hai că hack. Eu te Uite, văd. futu zra... Bă! Nu! Ia. Dați văzut nimica, băieți? Intră în apa mării și nu te teme. Până ajung și aici îmi dau graficile pe maxim. Ca să te văd. Eu nu mi le dau pentru că o să-mi fac mai mult lag, pentru că sunt multe entități aici, plus că mai sunt și player mulți. Să-și mute mașina, băgam ea scola în ea de mașină. Bă, uite mă, sunt băjat de treabă, așa că crezi că o să fac. Te îngură. Fugi! Ribozo în comentarii. Fugi! Te-ai dus pe sus? Nu.
Du-te în pizda, mă. Ai trecut pe lângă mine? Dar dăm și mie indicii în pizda, mătii. Ți-am zis să trecut pe lângă... M-am dus. Bă, cu aia am un lag. Deci nici eu M-am nu dus știu în câte apă. fremuri am. M-am dus în apă. Stai că fug. Stai că descarcă. Descarcă, Performanță. pe pod. Câte FPS-uri am cu aia? Uite, fugi. Bă, nu mai vorbește urât că te tai. What the fuck? Nu faci. Te în gură. Ai belit M-am la. dus. Haide-mă în pizda, mătii, de mașină. Nu! Du-te în pizda, mătii. Băi, dar ce cu lagul ăsta? Că-mi bag ceva în el de joc. Nu știu, că e lag infernal. E lag. Și dacă aveam E RTX lag. 2080 Ti, mergea așa de prost. Stai, ce? Ai avut așa ceva? O să am. Unde pizda, mă, E te-ai dus? cerul lui Moșu, mă. Ia zi, mă. Ce, mă? E cerul lui Moșu. Hai că da. Nu mă, boule, cum se cere de Crăciun RTX 2080 Ti. Nu e bine, nu iese nimic ca bine. Moș, să-ți cumperi placa video și cere de Crăciun procesorul, boule. Ai, dai seama? Adevărat. Adevărat? Fii atent, eu sunt la Downtown, guys. Aha. Rămâi Deci, acolo, exact. șefule. Când o să am un PC mai bunicel, să vezi ce filmez. Mi-au și un microfon din ăla, ca mai bun, că am microfon din căști acum, băieți. Și Te auzi ca mai din facem bupoi. mai facem un Te episod. auzi de pai că ești în wc bă. Uite, se mine? Cum cred că mă aud în nu? Nu, chiar nu. Te auzi de pai că ești pe wc înfundat cu căcat. În cap. Ce? Unde ești, mă? Pișamaș. Te-am prins. Bă, dă-te în pizda, mătii, de hacker. Fugi. Cine Ce, mă? Nu. La final te-am văzut, eu nu te văzusem. Pișamaș pe tire de gay. Am văzut mașina și apoi m-am uitat cine e înăuntru. Te-ai uitat tu repede. Uite mă, ca să fiu băjat, o să schimb mașina. O să-mi iau și eu mașina care o ai tu. Nu-mi iau mașina aia. Numai că a mea e tunată full. E mai bună tunată full? Motor, tot. Motor, tot. E tot. De dracu s-a dus ăsta. Hai sus, te văd. Nena, stai pe Te-am atins. Te-am bătut. Salutare toată lumea. Aici a fost episodul, s-a terminat. Eu am fost Darius Japanezu. Hai. El a fost Ciobălanii la put. Pa, pa.